O femeie de 33 de ani din județul Vrancea, căutată de polițiști după ce a plecat de acasă și nu s-a mai întors, a fost găsită cu ajutorul câinelui de urmă Ted într-o zonă cu vegetație înaltă. Femeia a fost încredințată familiei. Inspectoratul de Poliție Județean Vâlcea a transmis că polițiștii secției 1, Poliția Rurală Golești, au fost sesizați miercuri în jurul orei 11:30 despre faptul că o femeie de 33 de ani din comuna Garoafa, satul Străjescu, a plecat de acasă în cursul serii trecute și nu a mai revenit. Polițiștii au început căutările alăturându-se câinele de urmă Ted. Circa 30 de minute, Ted i-a condus pe polițiști într-o zonă izolată cu vegetație înaltă, unde femeia a fost găsită teafără, dar într-o stare avansată de deshidratare. Femeia nu a fost victima vreunei infracțiuni și a fost încredințată familiei. Ted are 8 ani și sub coordonarea conducătorului agentului șef de poliție Gabriel Boldeanu face parte din colectivul IPJ Vrancea din anul 2016, când avea vârsta de 6 luni. În anul 2017 a absolvit cursul de calificare la Centrul Chinologic Dr. Aulel Greblea, Sibiu, cu specialitatea căutare urme de miros uman și de atunci a dus la bun sfârșit cu succes nenumărate misiuni la care a participat, relatează Digi24.